Hello, astăzi o să ne întâlnim cu Ana Ianov și cu iubitul ei soț ca să mergem la muzeul Chiciului din Centru Vechi, pentru că a fost atât de controversat și am citit atât de multe despre el încât aș vrea să merg și să vă arăt și vouă ca o fată drăguță ce sunt. Și nu știu cum se face, că de fiecare dată îmi ies chestiile astea ok, cel puțin de vreo săptămână încoa, dar astăzi când trebuie să mă întâlnesc cu Ana, uitați ce drăguță sunt. Haideți că Ana deja ne așteaptă. Că sunt ca Smiley. Am un om care mă filmează tot timpul. Ce faci? O întreb de cine îi place, ea spune că ești tu, așa că ia-o tare și spune că o doresc, spune că o vrei, vrei să mergem acolo, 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 macho, macho man, se ține foarte bine, again and again. Spuneți ceva drăguț! Știi ceva drăguț? Luați-vă ceva de la băieții ăștia, că cumva de mult. Deci trebuie să stăm foarte apropiate, eventual să ne luăm în brațe, pentru că nu ne permitem mai multe obiective, oameni buni. Și mergem unde mergem? La Muzeul Chiciului. Oh my fucking god! Și da, să vedem un prosă pe televizor, un casetofon acoperit de mileu, o răpire din săraia autentic românească și... nu știu, macrameuri. Macrameuri. Haideți să aflu dacă avem voie să filmăm. E fata ce visez și vreau ca ea să-mi fie aproape. Tot ce spun acum, aproape tot ce îți vorbesc. Vreau ca tu să știi. Aduc să îmbrățișez să spune ce să fac sau cum să o cuceresc. Spune-mi că mă vrea, pentru că simt că nebunesc. Da, avem voie să filmăm? Da. Ah, ce bine, avem voie să filmăm. Că veniți la muzeu, Fruity Fresh din partea casei, Adria Cola din partea casei, geleuri din partea casei. Dați-vă la o parte că am mină, Eugenia și, bineînțeles, nelipsiții peștișori. Aceasta putea să fie vie, dar n-a avut noroc. Să înceapă distracția. Super! Hello, dude! Friends for life! Cu tremur și secetă. Mai țineți minte cu tremurul din 2001, by the way? Aici au pus ustroiul să alungăm spiritele rele. Acum voi invita mine în sufragerii unde am pregătit pentru voi răpirea din serai. Bun, am să nu filmez rupele pentru că mi este un pic rușine că mi-am făcut. Dar în rest e totul ok, am și bani. Dar mie îmi plac și foarte mult copiii. Asta este peștele meu. Cutia Milei. Wow! Să nu intre muștele. Am făcut rock-and-roll. Acum că tot ați venit la mine în împărăție, că aceasta nu poate fi numită casă, bineînțeles, vreau să vă prezint animalul meu de companie. Și aceasta este găina Lulu, a prietenii mele Iulia. Mi-a lăsat-o un pic să am grijă de ea, dar veniți să vă arăt ceva. Spuneați că eu sunt săracă, a? Săracă. Ia vedeți, ia vedeți. Ia vedeți. Prietena mea, Ana, care era invidioasă pe Loredana și a vrut și ea să arate la fel de cool. Se prinde foarte bine brunetă, nu știu. Da. Radu își face propriul lui chici. Uitați-vă ce ne dau. Să ne facem aura un chici. Uitați-vă că Catherine n-a schimbit. Eram mic, aveam o plastină de aia de... Deci să ne semnăm cu toții pe... Mâine, pe când voi mâine și
aruncă la mine, ai următoarea zi alții. Nu, cred că le păstrează și pe alta o să-l păstrezi, stai liniște că... Am decis să ne semnăm pe opera lui Radu. Haideți la etaj să vedem care e. Târbușul. Voi sunteți mici, nu n-ați plec cu voi. Fă bune, pot să cânt? Da, dar nu ai tot ce. Tocmai ce mi-au dat o veste bună, pot să cânt. Și acum să vă cânt prima strofă din noua mea compoziție muzicală. Haide, faceți din spate. Când mă trezesc, mă uit pe Instagram, nu mă place viața de om, numai genți și pantofi, iar eu mănânc cartofi. Pentru toată lumea din muzeu. Eu nu știu dacă am voie să fac asta, dar din moment ce am găsit un microfon și o boxă, cred că este dreptul meu de vizitator să le folosesc. Și să nu uitați să mă urmăriți în vara asta la concertele mele din toate localurile exclusiviste ale Bucureștiului și bineînțeles să vă abonați la canalul meu de YouTube ca să facem comunitatea mare și frumoasă. Și acesta este echipamentul meu super cool în care voi merge în turneu. Dragii mei, vă mulțumesc că ați venit cu mine în această minunăție numită Muzeul Chiciului. Încurajez tineretul românesc să vină să achiziționeze bilete, să încurajăm arta și să mărim muzeul. Să mă scuze toată lumea care mă aude din muzeu. Dar am de făcut o încheiere pentru vlogul meu, Raluca Bănică, subscribe pe YouTube. Oamenii sunt foarte drăguți și chiar... Portocale, grefe? Portocale. Mi-a plăcut super mult treaba aia cu microfonul și cu boxa. Eu chiar am cântat, nu știu dacă s-a auzit. Da? Mișto. Okay. Trebuie să ne dai și niște dedicații. Am zis fără număr. Trebuie să facem proiect de bani în bani. Am făcut, am un vlog. Puteți să-mi dați subscribe, Raluca Bănică. Ia vedeți aici, de când n-ați mai văzut fructii freși de portocale. Apropo, e? Doamne ajută! Să fie sănătate în lume, măicuța Domnului. Dacă vrei să faci lovele, școala te încurcă bere. Trebuie să mă înțelegeți că am rămas cu aere de artist încă de când am atins microfonul la Muzeul Chiciului. Și pentru că nu am avut timp să fac o încheiere acolo, m-am gândit să mă opresc aici la colțul blocului meu, în mizerie, unde am super decor în spate, deci putem să filmăm și clip aici, nu e nicio problemă. Și să vă spun să nu uitați să vă abonați, să nu uitați să puneți întrebările pentru Q&A și mai avem puțin ce la 1000 de abonați! Vă pup! 210, Safura Mireasa.